frumos, rot, o iubesc atât de mult. Vreau ca din partea părinților să vă felicităm enorm de mult. Această primăvară să vă aducă în suflet multă căldură, fericire, sănătate și vă mulțumim frumos pentru grija ce o purtați pentru copilașii noștri. Mulțumim frumos și să fiți sănătoase. Și deoarece Tamara Andreina nu îi tot o felicitam din suflet și îi transmit în tot aceeași felicitare.